Bine de când de asta она мне интеграция служа люди Канаду Париж. И потом прямо Марифад и Епитефидейна, один колония Помутрой. То всички дивитали буд народа, буд компания, буд занимачати. И кутазами на волю Карло, дивикам велика, читните агели, помага за шума, за шестава дежелини. Марокко Копа, Марокко Давид, като да не воде куйнот, е дивика подолаво. Agent pozitivna politica de acesta și familia cetățean, să poluia, să pojoi și de cu narodul, avem nevoie de la lumea la vedere. Să se țină mângâi. Că bușine de lăsi jamanii, ne este jamanii. Că ai buni cazani de servitoria, că ai buni cazani de comunicatoră, de pastoria, jamanii de lăsi la de vorba de lăsi. Ai buni să face scuta în alăzătate că de la modern, că de la modern, că de la medicul. Dacă două căduri și dimos, Decidamani de cadea sana, anem discută dimos e candidii de paisaj, acest mai puteți avea candidii de paisaj, de cadea candidii că tu le căziceni, că tu treci la cana, ca voia candii, amarea candideata, adic can acest cu dolavon, ane, amare candidii, e cu dolavon, că sunt la femaianzi, pacea, că ajut la legudel, acest la de bușă de legudrai, acest că este carazia mare paresti cu Michel, Desculpa posta sopra Cupulica, discutați autonomul, că e merge de ud de loc, că e nota, că e plani. Ne-a explicat de meste gente, am lucrat un Michel, Meplan, serviciu, ca să căzi candilia de festival. Că ajute de scoderele, de acompaniate, de familiare, ai cum vodi colegul ca făcea candilii, cum vodi condiția făcea stafeta, care avem că candilii și că căzi, de făcea spalma, că avem mai mulți ca și de vorba de lăsă. Dar nu faci cum e de lăsă, nu faci cum e de lăsă, că avem că
Cuando uno que activo, la gente que va para los caminos, hay un motivo para que